Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, nu uita să-mi dai un like și să te abonezi, pentru că în fiecare vineri postez o rețetă nouă. De data asta am făcut un desert răcoritor fără coacere, pe bază de biscuiți, cu multe fructe. L-am găsit pe net sub numele de parfait, dar eu știam că parfait este un fel de înghețată. În sfârșit, i-am spus prăjitură cu biscuiți și cu fructe, prăjitură fără coacere și un mic tutorial cum să aranjăm o prăjitură sau un tort, așa că să-i dăm drumul. Pentru această rețetă am folosit două tipuri de biscuiți, biscuiți simpli, petit beurre, și biscuiți Oreo, de la care am înlăturat crema, dar nu aruncați cu roșii, a fost mâncată separat. Pentru un pic de crunch am adăugat alune crude pe care le-am mărunțit la cuțit. Smântână lichidă dulce pentru frișcă, este specială pentru frișcă, aceea 32%, pe care am ținut-o aproximativ 30 de minute la congelator sau pe acolo, ca să fie extrem de rece și pentru a se bate ușor. Am pus 2-3 linguri de zahăr pudră, cred că au fost doar 2 linguri și jumătate. Nu exagerați cu zahărul, biscuiții sunt dulci, ciocolata de deasupra va fi dulce, credeți-mă că este mai mult decât suficient. Eu am folosit extract de vanilie făcut de mine, adică păstăi de vanilie pe care le-am lăsat la macerat în vodcă. Am pus foarte puțin, dar merge și zahăr vanilat sau orice altceva vă place ca și aromă. În această spumă de frișcă, vedeți, se ține foarte bine, are o structură foarte fermă, am adăugat bucățile de biscuit, alunele tăiate destul de mare, și am adăugat mure proaspete, pentru că acestea sunt în sezon. Mi-a plăcut foarte mult cum arată în piață și am zis că merg perfect cu această prăjitură. Pentru a monta prăjitura vă trebuie o tavă de chec. V-am lăsat acolo dimensiunile și folie alimentară, dar eu nu am avut folie alimentară, așa că am folosit hârtie de copt. A fost foarte ok. Am adăugat jumătate din amestecul de frișcă, mure și biscuit. Am întins foarte bine pentru a acoperi toată suprafața tăvii. Apoi am adăugat zmeură proaspătă, tot așa este în sezon, este foarte gustoasă, așa că am pus un strat generos de zmeură, practic la mijlocul prăjiturii. Deasupra stratului de zmeură am pus restul compoziției și l-am întins bine, astfel încât să acopăr toate golurile de aer. Trebuie să fie o prăjitură compactă, care apoi vă veți vedea se va răsturna pe un platou, deci trebuie să nu aibă goluri de aer. Am acoperit prăjitura cu marginile de hârtie și această prăjitură va trebui să stea câteva ore la frigider, de preferat peste noapte. Cât timp prăjitura este la frigider, m-am ocupat de ganaș, așa că am rupt în bucățele mici ciocolată albă și ciocolată neagră, plus un cubuleț de unt. Le-am dat la microunde pentru maxim 30 de secunde, apoi am adăugat smântână lichidă și ea fierbinte, trebuie să fie caldă, pentru ca acest amestec să se omogenizeze și să arate așa. Urmează partea cea mai distractivă, care mie îmi place cel mai mult, și anume ornatul. Am răsturnat compoziția din tava de chec pe un platou. Veți vedea, platoul meu este un pic mai mic decât lungimea tăvii de chec. Am înlăturat hârtia de copt cu grijă, astfel încât prăjitura să-și mențină forma, și marginile care oarecum ieșeau din tavă le-am sacrificat, adică le-am mâncat în spatele camerei. Ganașul, care deja s-a întărit și el cât de cât, are o consistență foarte potrivită pentru acest decor, care se cheamă drip. L-am presărat, cum să spun, l-am întins pe suprafața prăjiturii și l-am lăsat să picure, pentru că drip asta înseamnă picurat, este o ciocolată picurată. E bine așa?
Pentru decor am folosit, ca și în compoziție, zmeură și mure proaspete. Mi-au plăcut foarte mult, au fost foarte dulci, foarte, foarte gustoase. Pentru că îmi plac foarte mult biscuiții Oreo și pentru că i-am pus și în compoziție, am hotărât să îi adaug și în decor. Doar pentru că sunt în sezon și le-am avut în frigider, am folosit cireșe pentru decor. Iarăși sunt foarte mare fan cireșe, îmi plac și le-aș pune în orice desert. Tot la capitolul decorațiuni am folosit aceste mini bezele, de fapt sunt marshmallows pentru că sunt pufoase și gumate. Vă voi lăsa un link în descriere de unde se pot cumpăra și de unde le-am cumpărat eu de fapt. Pentru că îmi place să fiu extra, am adăugat și acești fulgi roz. Să zicem că sunt din ciocolată, deși am mari dubii că nu este chiar ciocolată. Oricum o să vă las linkul de unde i-am cumpărat un pic mai jos în descriere. Sper că v-a plăcut propunerea mea. Vara asta voi încerca să fac cât mai multe rețete fără coacere, prăjituri, smoothie-uri înghețată. Dacă aveți sugestii, vă aștept în comentarii și voi încerca să răspund tuturor celor care îmi scriu, fie că ați încercat rețetele, fie că aveți sugestii pentru mine sau aveți întrebări. Abia aștept să comunicăm mai jos în comentarii. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe Facebook, mă găsiți ca Dulciuri ca la Oana acasă, sau pe Instagram ca și Oana Dulcinele, și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!